Salutare, dar prieteni, și bine am găsit la un nou episod din Euro Truck Simulator 2. Hai să vedem ce putem să facem în episod de azi. Am luat o cursă eu din Luxemburg și am venit până în Leipzig. Sau nu, cred că tot din Leipzig am luat-o. Da, din Leipzig am luat-o. M-am întors pentru că mă împodmolisem, nu știu cum am reușit să mă împodmolesc. Nu, din Bârnă până în Lâgov, bă, nu știu ce. Ok. First person. Dați un pic să trag de joystick. Așa. Firar. Nu, alo. Da, am probleme cu joystick-ul ăsta. Așa, gata. L-am tras. Da. E periculoasă rău curba asta. Așa. Mi-am angajat niște oameni și mi-au luat și o Skoda. O să vă arăt după ce termin cursa. Dacă reușesc să o termin în timp. Oricum sunt pe autostradă, deci o să merg puțin repede. Mă duc pe banda asta, că mă enervează, că mă duc pe o bandă aia care face urât și după aia gata. Și mă enervează rău. A, dar are fix în bla basieți. Așa, hai că am intrat din nou pe autostradă. Am 398 de km, dacă merg cu viteză, cred că o să ajung repede. Și mai ales că nu e un camion foarte greu, are 19, nu camion, doamne, o remorcă foarte grea, are 19 tone. Așa. Așa, 117 km. Cu Skoda nu știu cum vine, 130 de km, 130 de cai putere, dar prinde 220. Am făcut eu teste cu ea pe autostradă. Dar adevărul e că are și controlul puțin mai nașpa decât un camion. Se controlează puțin mai greu. Hai că mă mișc repede. Nu mă duc să mă bag benzină pentru că n-am de ce. Am stat eu să claxonez pe idiotul ăla ca să-l salut.
Așa, boschetar, mă, nu mă salută și pe mine niciuna. Așa. Ăla iarăși face banda aia urât. Am făcut 100 de kilometri, nu știu cât am filmat. Da, nu știu cât am filmat. Dați secundă să-mi dau telefonul pe mut. Așa. Nu scuzați, când vorbesc, sunt concentrat ca să conduc cât mai bine. Să văzut că acolo am salutat pe idiotul ăla, n-am putut să fac curba și m-am dus de râpă. În 292 de kilometri. Cred că o să-i fac destul de greu. Oricum, s-ar putea să mai fac cu doi prieteni o serie. Adică o să joc cu ei multiplayer, că acum eu sunt pe multiplayer. Nu? Nu se duce dracu. Așa. Așa. Să merg pe aici. Sunt aproape de Dresden. Dresden, sau nu știu cum se zice. Dresden, cred. Păi ce a făcut, mă? A, e cu Skoda jegosul ăla, că de-aia are atâta viteză. Bă, trebuie să încetinesc la curba asta, că e de-aia periculoasă. A, curba periculoasă! Așa. Oh. Ok, lasă-mă răstorn. Ce faci, bă? What happened? Nu te pe aici, nu știu de ce. S-a oprit ăla ca prostul în drum și gata. Dacă îi dăm cu remorca peste față, se supăra pe mine după aia. A, cred că aici este vamă. Nu mi-arată. Dar știu sigur că e ceva, pentru că am văzut că scrie acolo ceva. Ok. Ia, amendă. Am trecut pe lângă radare și nu mi-am luat amendă. Mă mir. Mai am de mers 212 km, deci mai am de mers. Nu o să pun pauză la videoclip, chiar dacă o să dureze mult. Trebuia să aduc un prieten, băi. Nu i-aș da mesaj acum, că n-am cum să conduc cu o mână și să dau și mesaj. Fac. O să o sun eu mai încolo și să văd dacă joc cu el ceva. Am ce parcare, ci că ca să dormi. Ar cam trebui să dorm și eu. Deci cred că o să mă bag. Așa. Gata. Pauză de odihnă. Am venit. Așa, am pornit motorul.
Mai am 17 ore rămase, da. Mai am timp. Și în 3 ore ajung, dar cred că nu o să mai filmez și cum parchez, că nu sunt eu regele parcărilor la ETS. Așa. M-am băgat pe banda asta. Bă, bagă viteză. Că n-am radarul pus și nici retarder. Dacă uiți un piuit pe fundal, să știți că sunt papagalii mei. Idioți. Ce am mai făcut mă asta? Sper să nu fie chinez sau ceva. Fix chineză-i. Protonet, are you ok? Nici nu m-a băgat în seamă. Ce futardel prost. Dacă o să trec acum pe lângă un garaj, deci cred că o să mă duc la el, o să-l cumpăr. Că n-am garaj în Praga. Sau nu știu ce aici. Păga, n-am înțeles foarte bine ce oraș. Ui. Praha, adică Praga. O să mă bag aici puțin ca să cumpăr garajul. Așa, achiziționăm garajul. Vai, wow, are 3 locuri, dacă vreau loc bădă și are 5. Mă bag pe aici. Ca să întorc. Iau puțin cu contrasens, nu zice nimeni nimic. Așa, și acum mă bag înapoi pe sensul meu. Ia încă un giratoriu. Îl iau cu 65 de km la oră. Așa. Mă bagă viteză. Nu sunt foarte mulți oameni în Praha. Nici normal trebuia să fie. Stai. M-a claxonat ăla după ce a trecut pe lângă mine și el vrea să-l claxonez când am 103 km la oră. Intră pe România 2 și 1 că... Nu, 2 și 3 pentru că nu au limită. La România 1 ai limită 110 km și nu vreau să am limită 110 km că fac o cursă în 15 minute. Oricum cred că o cursă de asta durează 15 minute și fără, da, mente acolo, cred că durează jumătate de oră. Așa bag și eu aici 130, 140. Până mă prinde radar, îmi dă amendă, asta e. Ce pot să fac? Așa. O să mai filmez și un episod din The Forest astăzi. Nu, scade viteza. Dacă merg așa, ajung repede. Hai să opresc și eu luminile. Decât să aprindă alea, cum se numesc.
pozițiile, că sunt în afara orașului. În jocul ăsta ai foarte multe restricții. De exemplu, n-ai voie să spamezi cu claxon. Dacă spamezi cu claxon îți dă kick și după aia ban. Adică sunt reguli foarte stricte. Și al mei sunt foarte stricți. Ai făcut aia, nu interesează. Când ai știut, bam, ban sau kick. L-ai bușit pe ăla, report, kick sau ban. Și de-aia încerc eu să respect regulile cât mai mult, ca să nu-mi iau ban. Că după aia trebuie să cumpăr din nou tot Eurotrack-ul. ...75 de kilometri mai. Hai că ajung repede. Bagă mare, hai, 150 de kilometri pe oră, hai. Atâta poți, camionule? Atâta poate camionul meu, se pare. Cu remorca în spate, atâta poate, dar pe single player cred că prindă... Fuck. Normal că se întâmplă și chestia asta până la urmă. Pe single player am prins cu camionul 170 fără remorcă, cu 150 și... Nu, 160 cu remorcă și 180, pardon, fără remorcă. Și e ceva. Ce face? Și mi-a plăcut chestia asta. Defecțiune de motor. Vizitați un serviciu cât mai curând. Am 10% avarii, n-am 50% sau 100% sau 20%. Am 10%, frate. F5, F6. 12%, pare că aveam 10%. Uite, mai am puțin și ajung. 140, ar cam trebui să încetinesc aici. Că, în general, în orașul ăsta în care mă duc eu, sunt foarte mulți admini. Și merg și eu cu prudență. Da, nu e nimeni în oraș. Sunt doar eu. E. Sure. When? Vin, cred, sau nu știu. Ok, Nu e nimeni în oraș și pot să-mi fac de cap. Nu pe bune, nu acum. Ok. La Berna, parcă era Vien. Oricum am ajuns la destinație, deci cam atât a fost cu acest episod din Eurotrack. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare.